Vă salut și bine ați venit la un nou video. De data asta am venit la Fântânele. E o zonă frumoasă. Sunt pe jumate epuizat. N-am mâncat de dimineață mare lucru și trebuia să o fac. Am venit mult prin pădure, cu bagaj mult. Și haideți să vă arăt și bățul ăsta. Nu știu dacă am avut ocazia să vi-l prezint. Nu cred, nu țin minte. Este un toiag. Să vă-l arăt așa pe lung. Destul de interesant. Făcut manual. Din carpăn, dacă nu mă înșel. Are și un peștișor. Asta e punctul cel mai tare. Cum e făcut, deci e făcut dintr-o bucată. Foarte frumos. Și m-a ajutat să ajung până aici, lângă lac. Stau, cred că de mai bine de jumătate de oră. Stau aici în zona asta și nu mă pot bucura, nu mă pot sătura de fapt de el. E super tare. Aș fi vrut să ajung partea altă. Dar am uitat să-mi aduc funie. Mai groasă, mai rezistentă, îmi făceam o plută și mă duceam. Am vrut să o pun cu mine, dar am zis că și așa am o grămadă de lucruri. Cât era 400 de grame în plus. Data viitoare, probabil. Ce să zic? La fel, o să-mi fac un focușor pe undeva. O mi-adun lemnișoare. Mi-am adus și praștia. Să mă joc cu ea aici. Trebuie să mă învăț să trag drept. Ultima dată am tras destul de drept. Bun. Știți voi, abonați-vă. Like, share. Clopoțelul. Și un comentariu cu părerea voastră despre clipul ăsta sau oricare altul. Astăzi o să facem o salată de cartofi, așa rapidă. Și s-ar putea mai târziu mai am mâncare și pentru alte lucruri, pentru alte mese. Nu știu exact cât o să stau aici, oricum e de vreme, e foarte bine. Așa mai de dimineață o să mănânc, acolo se vede un pic de ceață, nu știu dacă observați voi. O să mănânc salata asta de cartofi, adică pam pam, repede. Și mai târziu, în funcție de cum am chef și timp, că după mață nu prea mai ai chef de făcut altele, poate că o să mai fac o fasole la ceaun. Mi-am adus ingrediente pentru fasole de asta la ceaun cu ciolan afumat. O să iasă super tare. Am călcat într-o grămadă de noroi și m-am umplut de aur. Trebuie să-mi caut o piatră pe aici. Sigur o să-mi găsesc pentru a prins focul, cum îi zice la aia. Amnar. Bun, fraților. Vizionare plăcută. Mulțumesc că ați venit până aici. Mulțumesc că m-ați urmărit până în acest moment. Da, de o mai face și în continuare. Probabil o să iasă un video frumos și ăsta. Ca și celelalte. Cred că vă plac celelalte, nu? Și facem noi să fie bine. Îmi caut un loc ușor să văd unde e mai plăcut pentru foc și o să îl aprind și trec la treabă. Că mi-e foame. Iarăși, de fiecare dată mi-e foame. Cred că ar trebui să mănânc înainte să plec la drum, să mănânc bine. Deși după aia nu prea mai am chef de drumeții. Nu știu exact, mă mai gândesc. Vizionare plăcută, eu o să trec la treabă.
focul e gata, așa că vom pune cartofii la fiert. Cartofi roșii sunt mai recomandați pentru salată. Să fie acoperit cu apă. Eu știam că am pus 7 cartofi, dar numai 6 am găsit. Să fie evaporat vreunul. Lăsăm așa să fiarbă. Mi-am mai tăiat lemnișoare între timp, să am de rezervă, că fiind brad, arde foarte repede. Trebuie tot timpul să aibă ceva nou pe el. A început să fiarbă cartofii și vreau să vă prezint aici ingredientele pentru salată. Avem nevoie, în primul rând, cum ziceam, de cartofi, bineînțeles. Pe urmă, am pregătit aici gogoșari murați, castraveți murați și câteva măsline, sare, ceva condiment pentru salată, ceapă verde pentru un aspect așa mai fresh, ceapă uscată pentru gust, pătrunjel, e cam mult pătrunjel, dar o să pun tot oricum, ulei, ulei de măsline sau oricare ulei, și oțet. Asta e ceva oțet din gust fier. Foarte bun. E oțet balsamic. Foarte bun. Nu știu dacă mai e nevoie ceva. Cam atât. O să le pregătesc până fierbă cartofii. O să pregătesc case pe aici, să le tai bucăți și cam asta e. Poftă mare. O să vedeți procedeul pe parcurs. Nu prea sunt șanse, dar totuși o să încerc. Nici vorbă. Cartofii, să vă dați seama că sunt fierți, încercați așa cu vârful la furculiță sau la cuțit, depinde ce aveți. Dar aici nu e cazul, mai trebuie să fiarbă așa cam 20 de minute. Până una alta, voi curăța ceapa, o taja frumos, mărunțel. Până asta îmi pun eu gunoaiele, că înapoi oricum nu mai am ce să duc. Ca și alimente. O să le duc în burtă. Cam bate vântul, nu știu cât de bine mă înțelegeți. E cam complicat aici pe malul apei. Deși e vreme foarte frumoasă. Mă așteptam să fie mai răcoare. Dar e destul de plăcut, nu știu câte grade o fi. Cred că un 17 grade tot îs. 15-17.
tai gogoșarii. Și castraveții. Castraveții ăștia am luat din Kaufland, în cazul în care vreți să vedeți. Sunt mai ușor de consumat, de tăiat. Ușor din toate punctele de vedere, plus că arată și frumos așa cum o se feliuțe. Și uite ce repede am tăiat. Și măslinile cred că o să le dau în două sau ceva de genul. Pregătesc astea, că oricum le pun după aia toate la un loc, n-are rost să tot stau după. Oricum, cartofii mei atât gata. Îi mai verific încă o dată imediat. Și îi dau la o parte. O să-i curăț. Da, cred că rămân așa în două măsline. Nici măcar nu-i musai să le pun dincolo, că le pot lăsa tot în bolul ăsta. Nu știu exact în ce o să-mi fac eu salata, că pare a fi multă, dar cred că mi-o fac așa treptat. Fac o porție acum, pe urmă mai amestec încă o porție după ce o mănânc, oricum la foamea care o am. Am două, trei măslinuțe și verific să văd cum stau cartofii. Așa roșii se fierb un pic mai greu, dar partea bună e că rămân și întregi. Deci după ce îi tai așa, nu se sfărâmă. Asta nu știu dacă e nevoie să o menționez, pentru că de obicei se știe, dar totuși cam așa arată. Plus asta, cred că aici o să-mi fac prima dată salată. Aici o să pun și cartofii. Cartofii aproape că sar în sus de bucurie. Oh, super! Sofie! Super tare! Oh, yeah. După cum se văd, cartofii ăștia au ca încrăpat, asta însemnând că ei au fost fierți de mult timp. I-am lăsat cam mult. Curăță fain, i-am băgat în apă rece după ce i-am scos. Încerca să fac ceva de genul cum se fac ouăle. Le scoți din apă fierbinte când le fierbi și după aia repede le arunci în apă rece pentru câteva momente. Fain cartofii, să văd dacă am de aia stricați. Unele părți nu au fost fierte foarte bine. Nu e nicio problemă. Astea poate au fost așa mai sus și nu i-a acoperit apa suficient. Nu e asta problemă, oricum sunt mult cartofi. Mi-ajung oricum peste măsură, chiar. M-am gândit eu că dacă tot am ce-o unul ăsta curat, nu trebuie la nimic, de ce să nu-mi fac în el salata? Ia ziceți voi. De ce? Îl curăț așa un picuț. Pun aici tot. Amestec și gata. Cu cât e mai omogen amestecul, cu atât e mai perfect. Pun aici. Mănânc când vreau. Iară sare. Că vorba aia, apa avem.
Vedem de unde să bem, ia uite. Punem și condimentul ăsta. Hai să-l punem tot, dacă tot am deschis subiectul. Și amestecăm. Ce fain e când e, când e așa mai mare recipientul. Acum, o să punem ulei de măsline și oțet. Prima dată punem oțet. Foarte frumos cum arată asta. Extraordinar. Cred că ajunge. Un pic de ulei de măsline. Hai să-l amestec, că asta e cu busuioc. Hai mă, e așa bar. Așa. Hai că-l mai pun un pic după aia. Ceva sare. În vedere că și voi sunteți cel puțin la fel de curioși ca mine, să vedeți ce a ieșit aici. Îl mai amestec un pic și hai să vedem despre ce e vorba. Să scoatem afară tot. Bă, nu pe lângă. Bine. Ce ziceți? Cum arată? Cam murdar pe mâini. Nu prea am cu ce să mă spăl, doar cu apă. Și cu apă nu prea să ia negreala asta, bine. Poftă bună mie. Bagajul mi-e făcut, am mâncat. Mă duc să văd dacă găsesc ceva ghebe, că la coborâre am întâlnit câteva, n-am avut chef azi dimineața de așa ceva. Nu prea mai am nici apă. Dar iau de la vreun izvor, că sunt o grămadă care curg. Acum chiar nu mai am. Și trebuie să văd cât e ceasul. Și încet încet mă duc către casă. Se cam lasă seara. Cred că e vreo 4. Am mâncat, am băut. Acum mergem. Cam atât cu distracția pe azi. Ce să zic, mulțumesc de vizionare. Nu știu când o să mai filmez și când o să mai postez. Rămâneți pe aproape, o să fiți la curent, mai ales dacă ați dat pe clopoțel, mai ales dacă sunteți abonat.
două vești, una bună și una mai puțin bună. Aia bună e că am ajuns aproape în vârf. Adică în vârf e mașina. Aia mai puțin bună e că, după cum știți și voi, nu mai am apă. Și nici nu am găsit apă pe aici. Deci nu știu. Nu știu de unde să fac rost de apă. Odihnesc un pic. Sunt foarte deshidratat. Am apă la mașină, doar că no, până la mașină mai fac ceva timp. Mai odinez de câteva ori și puteam să-mi iau din lac două, trei guri. Numai nu mai aveam foc, nu mai puteam să o fierb și na. Lasă că nu mor până în vârf. Fain la umbră. Nu-i chiar frig. E plăcut așa. Nici nu mi-am luat geacă cu mine azi. Am avut o presimțire că o să fie așa mai călduț. Nici nu m-am uitat la meteo. Mă gândeam acum, stăteam aici jos și mă gândeam, după cum vedeți, nici nu l-am dat jos rucsacul, că e tare, tare greu și nu am chef să-l iau tot timpul. Ia-l, dă-l. Mă pui jos cu el direct. L-am pus pe o cioată, dar nu se observă, pe o bucată de lemn, ca să stea așa un pic mai sus, după cum vedeți, e liber. Vreau să zic că mă gândeam unde să merg la următoare ieșire. Și mă bate un gând să mă duc la Cheile Turzii. Doar că acolo nu e voie să fac foc, așa că o să trebuiască să-mi iau mâncare de acasă, ceva mâncărică. Și acum mă gândeam ce aș putea să iau cu mine, să fac acolo, dar în același timp să nu fac foc. Chestia asta cu focul este pentru că acolo e protejată natura cât mai mult posibil. Și asta îmi place foarte mult. Chiar foarte mulți oameni sunt care nu aruncă gunoi acolo, nu fac focuri și e o zonă extraordinară. Mă gândeam acum că aș vrea să o vizitez. Dar trebuie să fac ceva cu mâncare. Tot așa, mă duc pentru o zi întreagă, mă duc mai de dimineață până spre seară, dar îmi trebuie mâncare și cum acolo nu se poate face foc, nici nu vreau să fac foc, nu știu ce aș putea să-mi iau de acasă. Nu mi-aș lua nici sandvișuri sau legume, fructe. Acum fructe, da. Vedeți voi că nu prea rezist o zi întreagă cu legume. Și bineînțeles că nici rucsacul, nu știu dacă trebuie să-mi-l mai iau în cazul ăsta. Poate pentru o foaie de cort. Nu știu, să le iau pe ăsta de tămai pentru o foaie de cort să stau jos. Văd eu. Și ceva legume, sau mai bine zis, ceva fructe, că dacă mi-au mâncare nu mai trebuie legume. Bun, fraților, nu mai filmez. Nu știu câtă baterie mai am. Astăzi nu prea am filmat, chiar sunt curios câte linii mai rămâne la baterie. Azi nu prea am filmat așa, așa mi s-a părut cel puțin. Nu știu dacă am dreptate sau doar mi s-a părut. Bun, vă doresc o zi bună sau o seară bună sau o dimineață sau ce vreți voi, ce, în funcție de ce îi în momentul ăsta. Și drumuri bune pe unde mergeți, ieșiri cât mai faine. Ciao!